face și asta, băi, știu că am stat și ați așteptat, dar a ieșit, frații mei. Yo, e for gaming, băi. Niciodată nu o să ai ceva ca asta, bă. Deci e PGL acolo la bă. Lasă-mă să încep cum vreau, să vezi cum dau piesa asta. Vine în tine ca un flashback direct în mau. La Merisa din fotolii mai au ca păduchii. De când s-a ridicat Tulceale cam tremură genul. Băieții care au revoluționat stilul de jucat într-un mod neașteptat. Văd în capac, transformăm orice foc de armă în headshot. Ori tu nu erai pe fază. Și aici vă prezint experți precum e raza. Când joacă el dai pe repeat ca să înțelegi faza. Că e așa rapid omul ăsta când îți dă omorul. Că nu vezi când ai murit nici cu când ce teritoriu. Și de optește reacista poți să faci ce vrei. Nu te-am pus eu să te joci cu campioni ca nei. Nu știi că în mâinile lui ăsta orice armă prinde. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne compara cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Trebuie să fii atent, vigilent când joci cu noi. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne compara cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Electros e terorist, extremist. Când joacă el vreo hartă AVP, eu nu mă risc. Știm cu toți că ăsta este un nebun declarat. Pentru fraguri e în stare să stea cu luneta în cap. Urmează Mili, a.k.a. Genshei. Când vine el cu AK-47 poți să fugi cât vrei. Și chiar dacă te ascunzi, vine și îți iese în față. Până nu te vede mort, omul ăsta nu se lasă. S-a lăsat Xo, care nu prea mai joacă, dar cum pare eu că și acum doamne cu dezertigălul între. Urmează Rai cu tâlharul, milionarul de pe aici. Și când joacă se gândește doar la iacturi și gagii. Strigă hei când apare Matia. E Solmir care înjură toți puștanii care stau. Deci învățați, măi copii, să jucați de la el. Cine știe, poate ajungeți ca Fiverr sau Ștefănel. Trebuie să fii atent, vigilent când joci cu noi. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne compara cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Trebuie să fii atent, vigilent când joci cu noi. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne compara cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Nu se mai au nici 7 când geamă 107 te ia cu lama pe la spate. Dar să nu uităm nici pe băieții de la mine, de la bloc. Rabel Girl, mă vezi Nicolo și Mirot. Și Constanță e pe zonă cum prea file, știi? O reprezintă Majestic, adică Mr. A. Mai e și Liviu de la Cluj. Băi, ia stați puțin, era să uit să menționez că este cel mai bun admin. Marvola este mai năutat și ăsta le dă bine cum le dădea și Masula. Frate, ne e dor de tine. Noi te-am supus la un test, dar tu ai cedat nervos și te-ai lăsat de jucat, iar asta nu a fost frumos. Și nu în ultimul rând vreau să vă mâinile sus. Pentru primul loc în top e să te hâlă confuz. Experiența care o are s-a acumulat cu ani. A venit, ne-a rupt capul, ne-a luat diploma și banii. Să fii atent, vigilent când joci cu noi. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne compara cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Trebuie să fii atent, vigilent când joci cu noi. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne compara cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Iau Pussy Best. Dedic această melodie tuturor ownerilor, gasilor, dacă pot zice așa, adminilor, bouncerilor și tuturor jucătorilor de pe forgaming.ro. Respect! Hai vă să facem și asta, băi, știu că am stat și ați așteptat, dar a ieșit, frații mei. Yo, e for gaming, băi. Niciodată nu o să ai ceva ca asta, bă. Deci e PGL acolo la bă. Lasă-mă să încep cum vreau, să vezi cum dau piesa asta. Vine în tine ca un flashback direct în mau. La Merisa din fotolii mai au ca păduchii. De când s-a ridicat Tulceale cam tremură genul. Băieții care au revoluționat stilul de jucat într-un mod neașteptat. Văd în capac, transformăm orice foc de armă în headshot. Ori tu nu erai pe fază. Și aici vă prezint experți precum e raza. Când joacă el dai pe repeat ca să înțelegi faza. Că e așa rapid omul ăsta când îți dă omorul. Că nu vezi când ai murit nici cu când ce teritoriu. Și te optește reacista poți să faci ce vrei. Nu te-am pus eu să te joci cu campioni ca nei. Nu știi că în mâinile lui ăsta orice armă prinde viață. Nici bine n-apar pe hartă când trage un glonț în față. Trebuie să fii atent, vigilent când joci cu noi. Băieții de aici care cu plâns și mare note. Nu ne
ne compar cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Trebuie să fii atent, vigilent, când joci cu noi. Băieții de aici trag un blond și o mare doi. Nu ne compar cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Electroz e terorist, extremist. Când joacă el vreo hartă AVP, eu nu mă risc. Știm cu toți că ăsta este un nebun declarat. Pentru fraguri e în stare să stea cu luneta în cap. Urmează Mili, a.k.a. Genshei. Când vine el cu AK-47 poți să fugi cât vrei. Și chiar dacă te ascunzi, vine și îți iese în față. Până nu te vede mort, omul ăsta nu se lasă. S-a lăsat X-o, care nu prea mai joacă, dar cum pare eu că și acum doamne cu dezerticălul între. Urmează Rai cu tâlharul, milionarul de pe aici. Și când joacă se gândește doar la iacuri și gadii. Strigă ei când apare mafia. E Solmir care înjură toți puștanii care stau. Deci învățați, măi copii, să jucați de la el. Cine știe, poate ajungeți ca Fiverr sau Ștefănel. Trebuie să fii atent, vigilent, când joci cu noi. Băieții de aici trag un blond și o mare doi. Deci nu ne compar cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Trebuie să fii atent, vigilent, când joci cu noi. Băieții de aici trag un blond și o mare doi. Deci nu ne compar cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Nu se mai au nici 7 când geamul 07 te ia cu lama pe la spate. Dar să nu uităm nici pe băieții de la mine, de la bloc. Gabăl găur, mă vezi Nicolo și Pilot. Și ăsta să e pe zonă cum prea bine știi. O reprezintă Majestic, adică Mr. A. Mai e și Liviu de la Cluj. Băi, ia stați puțin, era să uit să menționez că este cel mai bun admin. Marbola este mai lăudat și ăsta le dă bine. Cum ne dădea și Masula, frate, ne e dor de tine. Noi te-am supus la un test, dar tu ai cedat nervos și te-ai lăsat de jucat, iar asta nu a fost frumos. Și nu în ultimul rând vreau să vă mâinile sus pentru primul loc în top. Este tâhâlă confuz. Experiența care o are s-a acumulat cu ani. A venit, ne-a rupt capul, ne-a luat diploma și banii. Să fii atent, vigilent, când joci cu noi. Băieții de aici trag cu tot și o mare doi. Deci nu ne compar cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Trebuie să fii atent, vigilent, când joci cu noi. Băieții de aici trag cu tot și o mare doi. Deci nu ne compar cu tine, nu suntem la fel. Echipa for gaming e la un alt nivel. Iau Pussy Best. Dedic această melodie tuturor ownerilor, gasilor, dacă pot zice așa, adminilor, bouncerilor și tuturor jucătorilor de pe 4gaming.ro. Respect!